Educația sexuală a copiilor și adolescenților. De ce este important și de ce e important să înțeleagă părinții că trebuie să înceapă de acasă și statul să înțeleagă că este nevoie să continue sau, în unele cazuri, să înceapă direct de la școală. Mă refer la familiile care, din diverse motive, nu le vorbesc copiilor lor despre sex. Pentru educația sexuală sau o să o numesc educație pentru sănătate, cum este și partea, cum se numește și programa Ministerului Educației, care este încă din 2004 în școli, această educație reprezintă de fapt o plasă de siguranță, să o numim așa, reprezintă un început în multe privințe ale vieții pentru tineri. De ce spun asta? Pentru că la clasele mici, în clasele 1-4 să zicem, discuțiile sunt legate de igienă inclusivă, igiena organelor sexuale, pentru că e foarte important să știe că trebuie să existe o astfel de igienă. E important să discute și să fie discuții despre corp, despre schimbările prin care corpul va trece curând, să nu intre în adolescență sau în preadolescență fără nicio informație și să fie brusc loviți de tot ce se întâmplă în jurul lor, ci ei trebuie să fie pregătiți. De asta educația pentru sănătate este de fapt o măsură preventivă pentru tineri și ea cumva trebuie să înceapă de la clasele mici cu informații potrivite pentru vârstele respective și pe parcursul înaintării în vârstă ele se adaptează și se apropie mai mult de nevoile pe care ei le au, normal fiind, dând peste toată treaba de adolescență, dând peste informațiile din societate și peste lucrurile abrupte peste care dau în societate. Autoritățile vor să introducă educația sexuală în școli abia din clasa a 8-a. Nu e prea târziu, dacă ne uităm la cifre, nu? Că la ele ne putem raporta. 800 de fete sub 15 ani nasc în fiecare an în România, unele sunt deja la al 2-lea și la al 3-lea copil. Datele sunt alarmante. Cu toate astea, deci decidenții câteodată, adică pare că nu se uită și la nevoile reale din societate sau în situația asta nu mi se pare că există un dialog foarte bun între nevoile reale ale indivizilor din societate, ale familiilor și ale tinerilor și ale copiilor și ceea ce se livrează în instituțiile statului. De ce spun asta? Educația pentru sănătate, această materie există deja din 2004. Ea este structurată foarte bine din clasa a 5-a până în clasa a 12-a. Există un ghid pentru cadre didactice cu suficiente informații. Într-adevăr, trebuie îmbunătățit, nu s-a mai lucrat pe el de atunci. Cadrele didactice care au fost formate atunci, din păcate, multe dintre ele nu se mai află în sistem și nu au avut o reactualizare a informațiilor. Dar avem deja această materie care nu începe din clasa 8-a. În clasa 8-a deja se discută despre menstruație, se discută despre relații, se discută despre sarcine și concepție, pentru că sunt lucruri pe care ei deja le văd. Deja în rândul lor sunt în jur de până în 800 de tineri care au născut până în 15 ani, iar între categoria de vârstă de 15 și 19 ani avem deja aproape 19. Și interveniți și voi aici, pentru că înțeleg că sunteți solicitați la diverse școli să le vorbiți copiilor despre metodele de contracepție, cum se pot feri de boli cu transmitere sexuală, de sarcini nedorite. Ce le spuneți? Ce ar trebui să știe și cu ce situații v-ați confruntat? Nu știu, v-au sunat profesori disperați că fetele la 13 ani au abandonat școala pentru că au rămas însărcinate sau au luat nu știu ce boală gravă cu care au de tras toată viața, pentru că știm bine, bolile cu transmitere sexuală. Pe unele le putem vindeca, cu altele tragem toată viața. Da, din păcate, cum am spus, nevoile reale în societate sunt unele pe care le vezi dacă deschizi ochii sau dacă întrebi. Într-adevăr, noi și organizații ca noi suntem de regulă solicitați ori preventiv, ori când este deja o problemă mare. Și de regulă sunt foarte, foarte multe școli din țară în care apar sarcini adolescente, iar profesorii și ei sau conducerea
se simte cumva nepregătită și dorește să-i ajute cumva, pentru că apare stigmă, apar abandon școlar și astea se reflectă până la urmă și în toată economia comunității, nu numai asupra unor persoane și cumva sunt foarte mulți profesori și sunt foarte multe școli foarte binevoitoare care și-ar dori să aibă acest tip de programă introdusă. Acum, noi nu putem ține rolul statului. Vorbim de niște organizații cu câțiva angajați, niște organizații care nu pot acoperi, oricât ar face, ei nu pot acoperi nici măcar, nu știu cât la sută aș putea spune din sistemul educațional românesc. Și cumva aici ar trebui, chiar dacă noi mergem cu informații, noi nu putem nici aduce un cadru de formare continuă, pentru că educația este un lucru care trebuie făcut continuu. Dacă te duci o oră, două, trei, lucrurile nu rămân. Tu nu poți construi în doar 2-3 ore. Ele trebuie făcute, după cum am spus, de la o clasă mică, ușor, ușor, crescând, cu profesori pregătiți. Noi nu susținem că vrem noi să facem asta toată ziua în școli. Nu vrem să alergăm să rezolvăm probleme în școli, probleme grave, ci vrem să fim un partener al statului în a-l ajuta să asigure pentru toți o materie preventivă, o plasă de siguranță în fața atâtor situații peste care dau în societatea reală, de altfel. Cine trebuie să susțină aceste cursuri în fața elevilor? Pentru că mă tem că va reveni în foarte multe școli tot în sarcina profesorilor care au acces la informații mai multe sau mai puține. Poate unii dintre ei vor face niște traininguri înainte. Sunt sigură că nu toți, să nu uităm că foarte mulți profesori au trăit foarte mult timp în perioada comunismului, vin cu niște mentalități învechite, multora li s-a negat propria sexualitate și le este foarte greu acestor oameni și sunt și ei puși în situații incomode să le vorbească elevilor lor despre un subiect delicat cu care ei nu sunt confortabili. Și dacă facem acest lucru cu copii de la 14 ani care, datorită sau din cauza rețelelor de socializare, site-urilor pentru adulți, internetului, Google și așa mai departe, au acces la mult mai multe informații decât au profesorii și pot pune niște situații de-a dreptul penibile și chiar profesorul poate ajunge să-și piardă respectul elevului. O întrebare foarte interesantă. O să pornesc de la început. În școală trebuie să predea profesorii. Cumva este important să lăsăm rolurile la treaba lor, să-și facă treaba cumva. Ei au parte pedagogică în spate, au experiență. Acum, poate nu toți sunt pregătiți, evident, să susțină o astfel de materie. Doar că în formarea care s-a făcut, de exemplu, în 2004, trebuie formare masă, într-adevăr. Acolo vorbim și de opțiuni. Sunt școli în care pot preda, de exemplu, profesori consilieri școlari. Ar fi minunat dacă, de exemplu, rețeaua de cabinete medicale școlare ar fi puțin mai dezvoltată și ar putea chiar și ei au atribuții și pot face asta. Am avut și noi un proiect în care am făcut training, formări pentru medicii școlari, pentru că și ei ar putea inclusiv să prescrie contraceptive. Ei au un plus față de profesori și această abilitate și cumva ar fi profesori de biologie, dar ar fi și alți profesori, pentru că o formare de genul acesta nu presupune neapărat informații medicale. Informațiile medicale merg și le iau de la medic. Ca în orice lucru, profesorii vin, informează, le arată unde pot merge pentru, de exemplu, a discuta lucruri de contracepție serios, adică de ce contraceptiv, când se iau, cum, acolo mergi și discuți cu un medic ginecolog sau cu un medic de planificare familială. Dar rolul profesorului este să le deschidă lor calea, să le arate, să le prezinte, să informeze și ei să știe, să educe ca ei să poată să iasă pe stradă, să știe unde să meargă, la ce cabinet, dacă au o problemă, să știe cum să sfătuiască pe un prieten de-al lor dacă are o problemă, ce să facă. Ăsta este rolul lor și de asta profesorii ar trebui, și eu să susțin cu tărie, într-adevăr, știu că sunt foarte, foarte prinși și știu că și-au foarte multe ore și știu că le e foarte greu. Sunt lucruri care nu ar trebui să vină neapărat în spatele, în plus, să-i pună la pământ, dar de asta vorbim aici, este vorba de o reformă mai mare decât de o introducere unei materii. Și până la profesori, să punem în cârca profesorilor, pentru că oricum avem această tendință de a pune foarte mult în cârca altora, nu doar a profesorilor. Noi românii mi se pare că mai ceva decât alte popoare.
primii profesori ai copiilor sunt părinții și eu cred că educația sexuală ar trebui să înceapă de acasă și ar trebui să înceapă de la o vârstă foarte mică, de când se duce copilul la grădiniță. Și uite, ca să vorbim strict de ceea ce vă ocupați voi, de metode de contracepție. Da? Sunt copii care merg în parc, dau peste un prezervativ folosit și pun mâna pe el, crezând că e un balon minunat pe care să-l ia acasă să îl umple cu apă. Da? Și foarte mulți virus, hepatita, de exemplu, rămân vreme îndelungată acolo și ca să evităm o astfel de tragedie, trebuie să le vorbim copiilor de la o vârstă extrem de fragedă. Deci, aș vrea să vorbim un pic și despre responsabilitatea părinților, inclusiv pe această temă. Părinții sunt foarte binevoitori și ei își doresc cel mai bun bine pentru copilul lor și este normal. Doar că de multe ori nu știu cum să abordeze situația sau nu au informații. Ei nu cunosc pentru că la rândul lor nu au avut parte de acest tip de educație, nu au avut parte de aceste informații și poate unii dintre ei nici nu au știut, nu au acces la ele. Vorbim și de zone din mediul rural, nu vorbim numai de urbanul mare. Da, oricum educația sexuală începe de acasă, fie că orice s-ar întâmpla. Problema este că ca să înceapă sănătos, ar trebui și părinții să fie pregătiți. Unii dintre ei sunt, unii dintre ei nu sunt. Tocmai un lucru foarte important, de exemplu, trebuie discutat cu copiii și trebuie spus organelor sexuale pe nume. Nu folosind tot felul de, nu știu, barză, gândăcel, nu știu, cocoșel sau ce se mai folosește, pentru că toate lucrurile astea creează și la rândul lor rușine pentru copii. Citeam într-o carte care mi-a plăcut foarte mult, în care tocmai asta spunea că rușinea este în spatele părinților și după aia este pusă la rândul lor în spatele copiilor. Copiii n-ar avea această rușine și ar fi foarte deschiși și foarte înțelegători și ar vedea lumea mult mai relaxat dacă n-ar avea partea asta de rușine în partea părinților. Și de asta spun câteodată în familie se transferă inclusiv mai ales în parte de relaționare referitor la sexualitate și foarte multă rușine. Mai mult decât ar trebui, pentru că atunci copiii nu mi-au curajul să pună întrebări, nu mi-au curajul să spună dacă s-a întâmplat ceva greșit. Sunt foarte multe cazuri, referitor și la cartea asta, în care au reușit să scadă foarte mult cazurile de agresiune sexuală, de pedofilie asupra copiilor, doar pentru că copiii știau organele sexuale, știau când cineva i-a demenea pe stradă și le spunea ok, nu știu, vine să-mi atingi penis, știau despre ce e vorba și nu mergeau. Erau pregătiți cumva doar prin a ști cum se numește un organ sexual și noi spune cocoșel. Cercetările, studiile pe care le-ați făcut voi, ce ne arată? Sunt românii pregătiți, sunt părinții din România pregătiți își doresc, cred că e benefic, la ce concluzie ați ajuns? Contrar a ceea ce s-ar spune legat de societate, da, majoritatea, vorbim de 77% dintre cei care au răspuns, dintre respondenți, și este un studiu reprezentativ pentru România, deci putem spune că 77% dintre români au spus că sunt de acord cu educația sanitară și educația sexuală. Vorbim de ambele pentru că educația pentru sănătate, cum am denumit-o și eu, include evident și foarte multe informații legate de educația sanitară, pentru că la clasele mici cu asta începi. Printre altele. Și da, există o deschidere mare în România pentru informare, pentru că cu toții își dau seama că este în beneficiu copiilor și al tinerilor și al familiilor lor. Și cu toate astea le e greu să o facă, le e greu să facă pasul ăsta, le e greu să le vorbească copiilor despre asta. Că mi-e greu să cred că 77% dintre copiii din România au acces și au primit aceste informații acasă. Își doresc și pentru că își doresc în primul rând pentru că știu că este necesară, dar nu neapărat pentru că au ei informația respectivă. Și la școală îi trimitem pe copii să învețe, dar ne știm noi să le predăm toate materiile acasă, dar îi trimitem tocmai pentru că școala are rolul ăsta și ei se întorc la școală acasă cu un bagaj de informații și cumva cred că este același tip de responsabilitate ca și în cazul restului materiilor. Educația pentru sănătate este văzută de către părinți ca un beneficiu pentru elevi și chiar dacă poate unii dintre ei au abilitatea de a le preda sau de a discuta, e clar că nu toți. N-au nici timp. E foarte greu să ai și copii și familie sau și la serviciu să poți să faci toate și mai și informezi, să le mai și vorbești despre niște materii neștiind exact cum poți aborda acest lucru.